Bună ziua, doamnelor și domnilor! Numele meu este Nicolae Cârsta și în deschiderea acestui eveniment vă spun bine ați venit sau bine ați revenit la Conferința Națională Prevenirea și Combaterea Spălării Banilor. Suntem la a 7-a ediție, suntem, iată, așezați după 6 ediții anterioare. Se pare că spălarea banilor ridică multe probleme încă în România și probabil că va mai ridica, astfel încât cu siguranță ne vom revedea și la ediții următoare ale conferinței noastre. E o conferință care se datorează doamnei Elena Hac. Eram împreună la o conferință a Baroului Neamț acum 7-8 ani și domnia sa îmi prezenta noua lege care urma să intre în vigoare și mă făcea să înțeleg cât de importantă e și ce impact va avea. Sigur că am fost poate reticent sau mai bine zis rezervat, dar discuțiile ulterioare ne-au adus în postura de a ne așeza la masă și de a demara acest eveniment. Am beneficiat și de susținerea domnului profesor Hotca, a lui Augustin Zăbrăuțanu. Am găsit multă înțelegere la Oficiul Național pentru Prevenirea și Combaterea Spălării Banilor, cu care am fost împreună încă de la prima ediție. Am avut alături de noi cei mai importanți specialiști și cred că sunt multe spețe, multe puncte de vedere pe care le-ați audiat și care au deselenit acest teren al spălării banilor, care dumneavoastră știți cel mai bine, nu este cel mai ușor. Eu mulțumesc și gazdelor noastre. Camera de Comerț și Industrie a municipiului București este un loc unde ne simțim acasă, unde se desfășoară multe dintre evenimentele noastre și domnul președinte al Camerei de Arbitraj Marina este aici alături de noi și vă rog să transmite și domnului președinte Iuliu Stocloza mulțumirile noastre, domnule președinte, domnule avocat. E o aulă frumoasă, cred că a fost renovată de 2 ori, parcă arată mult mai bine acum, cred că s-au mai tușat anumite elemente și ea e pusă cu adevărat în valoare în acest palat al Camerei de Comerț unde ne aflăm. Mulțumirile mele se îndreaptă și către colegii mei, Cristian Pavel, care a preluat evenimentul de la prima ediție. A reușit Cristi să facă și o revistă frumoasă despre care o să vă vorbească, către colegii de la evenimente, parteneriate și toți ceilalți colegi. Sunt peste 15 colegi care sunt implicați la un eveniment. Vă doresc succes și încă o dată sărut mâna și mulțumiri Elena Hac pentru tot ce am reușit până acum și ce vom reuși în continuare.